Roxana Zgârdea este o copilă de doar 17 ani din Deva, care acum are nevoie urgentă de ajutorul nostru. Este în clasa 12-a, iubește muzica, învață bine și ar trebui să fie cea mai frumoasă perioadă din viața sa. Însă medicii au diagnosticat-o cu o boală cruntă de imunitate. Acum Roxana are nevoie de bani pentru a putea fi operată în străinătate, având nevoie urgentă de transplant medular de celule sterm. Haideți să o ajutăm pe Roxana! Roxana este o fată frumoasă, talentată, premiată și de o bunătate imensă. Are doar 17 ani și este în ultimul an la Liceul de Arte Sigismund Oduță din Deva. Din păcate, Roxana a fost diagnosticată cu o boală de imunitate, având ca diagnostic principal imunodeficiență combinată severă, iar diagnosticul secundar este limfohistiocitoză hemofagitară. În acest moment, adolescenta se află la un spital din Timișoara, unde a făcut o primă intervenție chirurgicală la stomac și se așteaptă răspunsul unei clinici din Italia care să o accepte pentru un transplant de celule stem. Dar pentru a ajunge în acest punct, familia are nevoie de ajutorul nostru, al tuturor. Și cum puțin cu puțin se face mult, vă îndemnăm să donați orice sumă de bani în conturile afișate pe ecran, pentru ca Roxana să poată visa în continuare și să poată avea o viață normală. În data de 8 noiembrie, de la ora 18, la Centrul Cultural Drăgan Muntean din Deva, va avea loc și un concert caritabil și o expoziție cu vânzare, eveniment caritabil inițiat de Liceul de Arte, cu scopul de a strânge cât mai multe fonduri pentru Roxana.